Salutări din București și bine ați venit pe încă ceva. Numele meu este Marius, iar pentru cei care nu știu acest canal, pe încă ceva există foarte multe chestii legate de entertainment. Asta înseamnă recenzii de film, carte, jocuri, seriale și multe altele. Azi avem o recenzie de serial. Este printre cele mai recente seriale pe care le-am văzut. E vorba de un serial Disney Plus, văzut pe platforma Disney Plus, hashtag sucre, și vorba de nimic altceva decât cel mai recent serial din universul Star Wars, și anume Ahsoka. Așa că se pe tipul. Haideți să începem. War is inevitable. One must destroy in order to create. We are no Jedi. I started hearing whispers of Thrawn's return as heir to the Empire. What happens when we find Thrawn? Power, such as you've never dreamed. Așadar, Ahsoka cu Rosario Dawson, serial anunțat în urmă cu hăta ani. Toți ne întrebam dacă o să fie ce trebuie, asta în contextul în care Star Wars-ul în ultimii ani a avut acest parcurs foarte bizar, aproape aș spune, știi, cu Dave Filoni și cu Favreau, care au început cu Mandalorian și tot am spus da, e ce trebuie, culminat în sezonul 3 din Mandalorian și Boba Fett, care pur și simplu n-au dus nicăieri și nu s-a uitat nimeni la ele, trecând prin Andor, care este absolut genial de bine făcut, este extraordinar de bine spusă povestea, tot este la superlativ serialul respectiv, a costat și o groază de bani, într-adevăr. Și ajungând acum la Ahsoka, care practic este un serial ok, din cele mai multe puncte de vedere. La CGI stă foarte bine și la multe alte puncte de vedere stă bine și aș spune că stă bine la aproape orice aspect tehnic, este bine realizat și aș spune că și partea de cinematografie e bine realizată. Se vede net discrepanța dintre Boba Fett și seturile astea de western cartoonish almost, da? Și se trece practic la acest Ahsoka care pentru prima dată avem senzația că da, it's a bigger world sau it's a bigger galaxy, dacă vreți, da? Deși ajungem și în altă galaxie. Dar ideea este că pentru prima dată am avut senzația că Star Wars vrea din nou să facă ceva. Acum întrebarea evidentă este dacă a și reușit să facă ce e bine. Și aici intervine o mică discuție, o mică paranteză să facem vis-a-vis de cele trei moduri în care un lucru poate să fie făcut, dacă vreți, și așteptările noastre pentru el. Și există aici perfecțiunea, ceea ce înseamnă că discuția și rezultatul obținut în urma producției este peste așteptările fanilor, iar fanii nu au nicio problemă cu asta și sunt on board with it. Da? Asta este perfecțiunea, apogeul producției, să zicem. Apoi este o producție bună, care nu va bucura pe toți, dar va bucura o majoritate vastă din fandom, să spunem că poate 80% apreciază producția, 20% mai puțin, și care reușește să aducă suficient de mulți oameni în fața televizorului, ecranelor. Și apoi există o producție slabă, nu proastă, slabă, care din variate motive poate antagonizează fanii, poate nu livrează bine pe produs, poate nu sunt atenți la detalii și multe altele, și atunci s-ar putea ca respectiva producție să nu fie nici urmărită, nici apreciată și așa mai departe. Și acum întrebarea este, Ahsoka în ce categorie se află? Din păcate, Ahsoka se află între categoria slabă și cea ok, în niciun caz perfectă, iar în momentul de față Star Wars are nevoie de perfecte. Ce face corect Ahsoka este să ne ia dintr-un loc în care nu era foarte bine universul ăsta și să-l modeleze puțin să fie puțin mai bine, dar asta și atâtul lui Andor pentru mine, din punctul meu de vedere. Se vede că este un high budget show, nu mai am senzația că este just for the fun of it și făcut totul în studio cu green screen, da? Sau cu ecrane LED. Dar în același timp, Ahsoka, din dorința de a fi acest Rebels Season 5, nu reușește cu adevărat să se autodefinească, dacă vreți. Are primele 3 episoade care sunt pur și simplu, nici nu știu, uneori homoerotic, așa, cu toată vibe-ul ăla de e o dragoste gay acolo, nu e de fapt. Dar fiind Disney, știi, ai și cum e filmat, ai și te gândești pe acolo, ce se întâmplă. Pe lângă asta, toată povestea din primele 3 episoade nu are niciun sens. Adică nu duce nicăieri, pentru că de fapt și de drept este pur și simplu un side quest de a o face pe asta, pe sidekick-ul ei, să o facă pe Padawan, let me make her a great Jedi. Like, what the fuck? Ok, are un sens în episodul 4, episodul 5, se întâmplă niște chestii acolo pentru care contează că ea să aibă acest Padawan, dar not so much, știi? Pe lângă asta există
Există și părți bune, asta vreau să spun, că serialul în sine nu e rău. Chiar nu e rău. N-aș putea spune că are vreo parte care să fie fundamental greșită. Dialogul pe alocuri e puțin clunky și e puțin meh. Ahsoka ca și personaj ai nevoie să vezi Rebels înainte și după aia să faci o readaptare la live action, pentru că tu nu o să fii on board cu personajul ăsta așa cum era ea și cum e acum. Rosario Dawson ea joacă ok, dar iar are niște momente în care te întrebi dar de ce personajul s-a schimbat? De ce este stoicismul ăsta în el? De unde și până unde a revenit ea Yoda feminin? Știi? Why? Toate astea, în schimb, nu fac altceva decât să mă fac pe mine ca fan pasionat Star Wars, să vin să spun, băi, nu e ok ce ai făcut tu aici. În același timp, Filoni l-a scris și înainte, Filoni l-a produs pe ăsta, înseamnă că asta a vrut autorul până la urmă, știi? Adică cine sunt eu să-i spun lui cum să scrie personajele? E impropriu. Dar mă face pe mine că atunci când mă uit la el să zic, I don't feel connected. Nu simt că e acolo. Evident că există die-hard fans pe care nu interesează neapărat ce-urile sau cumurile, ci doar ce-urile. Și atunci pentru ei e absolut ok ce se întâmplă asta. Dar de ce? Nu contează. Se întâmplă. Și aici intervine a doua parte foarte slabă a serialului, aș spune. Și anume, și una parte puțin scenariu și a doua parte, fără doar și poate, este tot scenariu, numai că e partea asta de plot holes. De fapt, nu plot holes, e MacGuffins. Totul este idealizat. Nu există deloc senzația asta de surpriză. S-a întâmplat. Noi am făcut un plan, n-a ieșit cum trebuie, a trebuit să diversificăm. Nu. Este all very linear. Very fucking linear. We go there, we do this, we do that, și it drives the plot along. Ceea ce nu e tocmai ok. Și foarte, foarte mult plot de ăsta. O să mai spun ceva, să spun eu și nu știu ce, și nu știu cum, și exposition, și are niște exposition, și where are the Jedi? In the forest. Like, dude, come on. Se putea mai bine? Da. Este, în schimb, cel mai slab produs Star Wars? Nu. Este un serial pe care merită să-l vezi? Da. Este viitorul Star Wars acum securizat prin Ahsoka? Nu. Bine mai ales, dar nu ți se pare că au fost prea multe femei? Primul trailer îți spunea că este strictly about women. Nu e, nu, impropriu spus. E un serial cu personaje feminine, pentru că e o poveste despre niște personaje feminine. Adică ar fi culmea acum să fie personaje feminine, dar el să fie bărbate, știi? There's no point to that. Este un serial care să placă tuturor și e pe gustul multor bărbați, să zic așa, ca demografic? Nu prea, nu. Există o problemă aici vis-a-vis de coreografia luptelor. Știi? Există câteva care sunt drăguțe, nu există niciuna care să fie tare și sunt multe care slabe. Ăsta e adevărul. Că de asta zic, serialul e ok. Deci serialul e ok, numai că ca să-i dai un 8 sau un 7,5 trebuie să fie puțin mai mult. Și în momentul în care începi să te uiți și spui, da mă, uite aici dialogul, adică partea de scenariu, dialog și action, știi? Not that great. Ok, ajungem să prezentăm niște personaje care sunt prezente și în animație și sunt o fel de chestii și mai departe. Nostalgia, la nostalgia bait, ca să zic așa, 9. Deci la nostalgia bait 9. După aia, în schimb, când începi să treci prin personaje, cum sunt dezvoltate, știi? Și începi să spui, bă, aici îi dau un 6. După aia treci prin dialog și spui, bă, aici ai dat un 6. După aia zici, bă, dacă ar fi să-i dau, de exemplu, pe partea de muzică, i-aș da un 8. Dacă ar fi pe partea de CGI, la fel aș da un 7. Dacă ar fi să dau pe partea de fighting, aș da un 5. Și când începi să faci toată media asta, să-ți dai seama cam pe unde ar fi de fapt serialul, ajungi la un 6,6, 6,7. În zona aia stă serialul. Ceea ce iar nu e rău, e absolut ok. Și care e faza la Ahsoka? Nu strălucește la nimic. Ăsta e adevărul. Vezi ingredientele unde putea să fie mai mult. Sunt momente în care te așteptai poate să strălucească, să zic așa, și nu o face. În schimb, pe alte locuri, da, faza asta cu Face Beyond și multe, sunt momente în care te uiți și spui, mă, tare, mi-a plăcut chestia asta. Și după aia sunt momente în care spui, the fuck is this? Why? There's no point to this. Și atunci it balances out almost. Nu e nimic slab, știi, e fundamental, să zic, bă, pardaf, mă, varză. Nu există nimic de genul ăsta. Dar nu este nici, sau sunt foarte puține în momentele scripitoare. Ce a făcut bine Ahsoka pentru universul Star Wars în momentul de față, l-a deschis din nou. Adică Andor l-a deschis, Ahsoka l-a deschis și ea din nou. Pentru că Mandalorian, fiind acest western style, gringo, lone man, lone gunner, știi, in the desert, e destul de self-contained, pe când Ahsoka reușește să ia universul ăsta și să-l deschidă din nou, să ne facă să simțim că, da mă, uite, o galaxie far, far away, știi? It's not just Tatooine sau another desert planet, ceea ce e fain. Dacă ar fi să faci o singură corecție ca să iei de unde e, să-l duci la mai bine, ar fi la scenariu.
sincer. Mai puține plot devices, mai puține întâlniri astea fortuite. Dom'le, din prima ne-a ieșit, uite, exact ce trebuia să se întâmple s-a întâmplat și cred că tot în zona asta de dialog ar mai merge niște, nu vreau să vă spun de fapt. Există un personaj la care apare, știi, și două personaje, dar unul dintre te aștepta mai mult. E ca și cum ai trage, știi, spui, bă, folosim nosul, știi, și nos pe la mașină, în loc să fie nos, era gaz metan. Înțelegi? Cam asta e faza. Adică sunt locuri în care te aștepta să se lucească mai tare. Și Ahsoka mi s-a părut că nu e personaj, din punctul meu de vedere, da? Deci nu e. Evident, Filoni e personajul lui, el l-a creat, el știe mai bine decât mine ce are de făcut cu el. Dar din punctul meu de vedere nu... M-am uitat și eram așa. Ok. Asta e problema. Pe întreg parcursul serialului m-am uitat să văd Star Wars The Universe. Ahsoka, not so much. Didn't really care about her. Știi, cam asta e faza. Există câteva personaje interesante, o să vedeți voi acolo, sunt doi wannabe Sith Lords, dar nu sunt Sith Lords, sunt mai mult Grey, Fallen Jedi, whatever the fuck. Cute, not bad. Ray Stevenson face o treabă foarte bună, acum, din păcate, a și murit. Și nu spun acum pentru că a murit, de-aia a făcut o treabă bună. Asta e faza. Nu doar că a făcut o treabă bună, și personajul a fost scris bine. A avut sens în contextul poveștii. Și era into the thing, să vezi ce o să facă personajul, ce-și dorește, care sunt trăirile lui, știi? Deci nu e nimic rău, doar că mi se pare că e o primă încercare. Cam asta ar fi. E ca și cum we tried to do something. Da? Nu ne-a ieșit, am încercat. Și poate sezonul 2 să fie mai bun. Eu cred că o să iasă în sezonul 2. Doar că realitatea este că la Ahsoka nu se uită nimeni. Chiar nu se uită nimeni. La fel ca la Andor, just it's not there. Nu e. Și evident, primele 3 episoade îl fac destul de ușor de atacat pentru cei care, de exemplu, Vlad în recenzia lui a spus că it's very woke. Mie nu mi se pare că e woke, mi se pare că, repet, e o poveste pentru fete și pentru fete, acum cineva a uitat să le anunțe pe la Star Wars că Star Wars mainly dudes watching it. Și în momentul în care vii și tu spui, păi da, we want girls to watch it. Well, girls don't care about it. Nu că dacă o să facem personaje feminine, o să vedeți că o să vină. Ok, au venit? Nu. Bun. Start from the target. Știi? Te începi de la cine vrei să-ți cumpere produsul și îți dai seama ce să le oferi. Nu faci inversul. Mi se pare așa aberant. Absurd, adică nu aberant. Au banii lor, ei fac ce vor. Zici, băi, eu îmi doresc să fac asta. Ok, fă-o, dar asumă și de asemenea că nu o să iasă publicul să-l vadă, știi? Că nu există publicul pentru el. Deci dacă la Ahsoka te uiți, începând cu episodul 3 târziu, deci 2 nu-l vezi prima jumătate din episodul 1, a doua jumătate din episodul 3, vezi 4, vezi 5, vezi 6-le, 7-le fuck it, să zic așa, dar nu e nevoie și 8-ul e ok. 4, 5, 6 sunt episoadele mai bune, ăsta e adevărul. Știi? Adică astea sunt de la mai interesantuți așa. 7 și 8 sunt ok. O să vezi că sunt tot niște personaje din animație, sunt niște chestii interesante acolo. Overall ok. Deci overall ok. Dar din păcate nu e marketat bine, nu e atât de bun pe cât ar fi putut să fie. Aici știi și asta e. Au explorat, s-au dus într-o zonă cu serialul ăsta care avea atât de mult potențial. Ăsta este cel mai encompassing show, cel mai encompassing creation din universul Star Wars până acum. Mergem undeva, vedem niște chestii legate de forță, de cum funcționează ea, sunt niște aduceri noi vis-a-vis de cum funcționează forța și implicațiile și așa mai departe, știi? Și atunci it's a big fucking thing. E puțin Game of Thrones pe undeva pe acolo, da, o să vezi la ce mă refer, dar repet, problema este că totul e half-assed. Nu știu dacă asta e faza, că nu e half-assed, știi? Pare half-assed. Totul pare half-assed. Dialogul pare half-assed. Action scenes pare half-assed. Costume design pare half-assed, știi? Totul pare half-assed. Da? Făcut așa, pe jumătate. Îmi pasă, dar nu-mi pasă. Aia e problema mea cu Ahsoka. Deci undeva 6,6 ar fi nota pe care eu dau. 6,7, fuck it, că merită până la urmă. Eu să dați o șansă, dacă sunteți fan Star Wars, nu o să fiți la fel de dezamăgiți pe cât vă așteptați, adică nu o să fie Mandalorian Season 3 sau Boba Fett, o să fie puțin mai bun. E la fel de bun ca Andor, nici pe departe, dar e ceva. Pentru cine are poftă de Galaxy Far Far Away, să mai vadă niște chestii și e doar poate și de Rebels, well, you might enjoy it. Cam asta ar fi ideea. Bun, dragii mei, cam asta a fost despre Ahsoka. Disney, să sperăm că începe să-și revină încet. O să vedem dacă se întâmplă. Dacă da, Doamne ajută. Dacă nu, o să așteptăm. Mai tot să-și revină, știi că ai prea multe IP-uri și trebuie să facă și ei bani la un moment dat. Și astea fiind spuse, dragii mei, ne mulțumesc celor pe Patreon. Cerem comentarea încă ceva, fără de vă ce vor fi absolut imposibile. Și până data viitoare, nu mă decât să vă urez ziua plăcută. Numai bine. Baftă!